Prețurile medii ale alimentelor de bază vizate de ordonanța privind plafonarea daosurilor comerciale au scăzut cu până la 43% în prima săptămână din luna august, comparativ cu luna iunie, în marile rețele comerciale, conform datelor analizate de Consiliul Concurenței. Cele mai mari scăderi de prețuri s-au înregistrat la fructe și legume, roșii cu aproape 44%, strugurii mai puțin, cu circa 38%, iar ardeii cu 32%. Prețul mediu la brânza telemea a scăzut cu aproape 13%, iaurtul este mai ieftin cu 9%, laptele cu 7,8%, tacâmurile de pui cu aproape 10%, aripile de pui cu 6%, puiul grill, puiul întreg, cu aproape 4%, carnea de porc, cea de lucru, a scăzut cu 1,8%, în schimb, spata de porc a înregistrat o creștere de 1,4%. La 1 august 2023 a intrat în vigoare ordonanța de urgență a Guvernului care stabilește măsuri temporare de combatere a creșterii excesive a prețurilor la 14 grupe de alimente de bază.